Dunăre, la Dunăre, și suflă, și bate, și parcă suntem la mână. Arată că se oprește pe la 9-10, încerc să pun-o la valieră, să vedem dacă ne putem înțelege ca oamenii, să vă arăt până când se negurează și pe aia pe durata nopții să vorbim. Cam lehavite, așa cum spun unii, dar vecinii de lângă noi îți pasă un kil de iarbă. Dar zice că suntem la Batox. Dacă e bine. Hai să vedem ce facem și ne auzim puțin. Știți că vă spuneam de făina mea de pește. Încă sunt pe gânduri, nu știu ce să fac. Așa arată, măcinată. Făină de pește pură. Da, ce cumpărați voi de pe la magazine. Astăzi voi pescui exclusiv cu ea. Vreau să văd dacă face treabă și pe Dunăre. Cât ne mai dă la icre vântul ăsta. O să fac mai întâi nada. Vreau să vă arăt așa cam cum se leagă minunea asta și cât de bine o face. Nu cred că e mare diferență între comerț și asta, că de fapt e aceeași chestie. Uite, vedeți, se fac tot bulgărași de ăștia care necesită un pic de sitare, dar sincer eu nu voi face lucrul ăsta pentru că suntem pe Dunăre și nu prea contează așa mult. O să încerc să fac așa puțină să avem. Apă o să halească, dar o să halească ceva. Asta e în primă fază, nu vă speriați că nu va rămâne așa, că își va trage apă. Asta mă interesează, în prima fază să-și tragă apă suficient. Arată bine, sperăm noi să facă și treabă. Încă sunt indecis dacă să pescuiesc cu ea pură sau să mai pun și altceva. Uite. Și că e plastilină, frate. Exact așa se face. Deci e pură. Până se încarcă un pic la valiera, să stăm la adăpost, după aia coborâm jos. Filmăm tot începutul partidei, sperăm că și sfârșitul să fie promițător. Deci în primă fază așa arată nada noastră. O să o las să-și tragă apă, automat se va și desface singură. Noi să sperăm că se potolește puțin Dunărea, să coborâm, să ne luăm ce trebuie. Nu vom piciorul acolo, că nu mai ieșim de acolo, că am căzut. La ce valuri sunt și că ești la mare aici, distanță. Vedeți? Uite, încep să se spargă, nu rămâne pe mâini mai deloc, care iar e un avantaj imens. Bun. Așa arată nada noastră în primă fază. Nu știu cum va rămâne pe metod, nu știu mai nimic despre ea. Deci, sursă nu din țară, v-am mai spus. Vreau să văd cum dă randament. Tot ce vă spun, pot să vă spun este că partea cealaltă, cum spunem noi, țările cele mai civilizate,
peștele pe timp de iarnă se hrănește cu chestia asta. Sunt niște mici de pelete, dimensiune 4-6 mm și cu ea se face tot procesul. Am gata cu vorbăria, ne apucăm de treabă, ne auzim jos de la nivelul apei, cu la valieră frumos și să sperăm noi că dăm și de pește. Eu sper, acum nu am venit să prind, n-am venit să mă gândesc la ceva. Vedem ce vedem. Hai să vedem dacă putem să ne înțelegem așa, să nu folosesc la valiera. Știți care e problema? Sunetul nu o să mai fie cel natural și se aude decât vocea mea. Mi se pare că se aude, nu știu, e foarte nasol așa ca și sunet. Și cred că ne putem înțelege și așa, să vedem despre ce e vorba. Haideți să vă arăt că nu am pus cărdice, mi-am legat de următoare metod, 70 și 80 de grame. Eu acum ce să vă zic, sper să nu am surprize în față, toate că băieții de acolo din stânga au scos foarte multă iarbă. Eu tot sper să nu mi se întâmple și mie, să rup, să ălea, avem ce ne trebuie, dar nu prea aș vrea să las momitoare aici și probleme de genul. Vântul a slăbit, urmează să oprească de tot ce ne arată, dacă nu ne minte la meteo. Ea chiar era nasol când veni la mine. Deci bătea într-un mare fel. Cum o să pescuiesc eu astăzi? O să vreau să merg în primă fază pe un cârlic cu spin. O să, că nu mai sunt acasă acolo, să știu exact mersurile și să mă duc aproape zilnic la pește și să văd cum mănâncă. Este un cârlic de 10 de la Benzar. Sunt alea clasicele, uite, dacă am timp o să vă arăt și pliculețul. Pliculețele alea roșii, deci nu sunt competition-urile, clasice, cele mai bune după părerea mea. Număr 10. Eu zic că la un caraș de 1 kg ăsta, dacă s-a înfipt, că e un pic deschis aici și își va face treaba de minune. Este legat cu un fir teflonat de 0,14 mai exact și voi folosi acest cârlic la 70 de grame. După ce punem cârlicul aici o să opresc puțin filmarea să văd dacă ne înțelegem și dacă nu-mi place cum se aude sunetul, urmează să pun la valiera, e încărcată tot, asta este, se va auzi decât vocea, dar măcar știm că nu mai avem probleme cu vântul. Deci, un metod simplu, i-am tăiat din tijă un pic mai mult, pentru că am văzut că sunt niște pâlcuri de iarbă și chiar ăsta se agață. Uitați cum arată, ca să vă înțelegeți despre ce vorbesc, că alea le iei pe fir sărăciile alea. Și e dezastru că se întâmplă lucrul ăsta. Un metod culisant, fără autoînțepare. Autoînțeparea o face din gramaj. Bun, și acum haideți să selectăm și un cârlig împreună. Cred că o să pun același lucru, doar că diferența este că ăsta este pe bandă. Punem și cârligul ăsta, după care o să fie o mică întrerupere. Se văd cadrele când se schimbă, doar că aici am legat bandă, da? E simplu. O montură comună oricui. Mie nu-mi place să le plătesc, să dau banii pe ele, cu toate că mai cumpăram și eu. Când mi-era greu și mai veneam nopțile și tot așa, știam că am nevoie de un număr de cârlige, mai ales la Dunăre. La Dunăre să nu veniți fără cârlige și momitoare. Există riscul să luați un pulc de la și spuneți papa, mai bine rup firul decât să rup lansete. Deci, așa este și montura asta. Aici voi pescui cu un 80 de grame, pentru că îmi permite acel vârf. Mi s-a rupt, am încurcat odată în lanseu și l-am scurtat și am pus din nou ăsta, cum îi spune, inelul ăla, ultimul inel. Mult mai rigidă, semnalizează de mine. Uitați-vă cum se prezintă în vânt. Deci eu zic că e lux. Când va fi în apă, nu va clinti. Și, cum spuneam, haideți să vă arăt repede cârligele. Evit că bate vântul ăsta și o să vă arăt decât plicul ca să vă faceți așa o idee. Deci despre ăsta este vorba, doar că astea sunt roundurile, iar eu folosesc normale, carp. Nu știu cum naiba să numesc, dacă le găsesc pe aici, vi le arăt și foarte. Dar știu sigur că sunt aici, că doar cu ele am legat. Dar am foarte, foarte, foarte multe. Ai o sfoară. Ce-ți fac cu sfoară? Știu ce vrei, că și eu mă gândesc, da.
folosim matrița pentru sandwich. Așa îmi place mie să-i spun. Am lăsat un pic mai slăbită, se slăbește din asta, e simplu. Că eu cam, uite, vedeți, și capsează și o pui la loc. Când e surplus, a decapsat de aici și nu te mai lasă să împingi. Poți să împingi tu până mâine. Vom pescui la starleți de noapte. Am și cu semnalizare, dar dacă nu se oprește vântul ăsta, voi folosi clasic verde, că nu am chef să fac ca omulețul de Crăciun. Baterioare, mama lor, tot ce vrei. Tot ce vrei și ce nu vrei la mine găsești. Voi pescui cu nada asta, care v-am prezentat-o. Am la mine și de la Senzor. Urmează să dau. Și acum să dăm cu ele, să vedem, să clipsăm, să vedem despre ce e vorba. Da. Hai să încercăm să vedem cum se aude sunet. Imediat revenim. Și partea interesantă de clip. Cum voi proceda eu acum, voi da direct cu cârligul. Prefer să arăt acum decât mai târziu. Am foarte mult jeg. Dar nu este să există, da? Da, da. Sunt un pic cam anti-alunecare. Papuci ăștia care iau și peste tot, iar prin papuci și peste tot. O să-mi arăt o distanță. Eu zic că de la partidele precedente undeva la 67, cam așa. Mă duc mai mult. O și în fir și nu are sens, nu am analizat, nu am analizat. Voi da clar. Voi pune cârligul așa, în prima fază. O lăsăm. Vezi cum e? Da. Vezi? Corect surplusul ăsta și vii și pui aici clipsul, deci nu mai stai. Observi? Da. Da, mai întâi recuperezi tu surplusul ăla, că după aia nu o să reușești să ajungi acolo cu încărcătură, știi? Cel mai mult mă interesează să văd dacă a găs. Nimic altceva. Valurile s-au slăbit, teoretic n-ar mai trebui să mai existe problema asta. Vârfurile sunt foarte sus, sunt ridicate la setele. Teoretic n-ar trebui să avem probleme, dar, un mare dar, nu se știe niciodată. Și mai bine acum decât după astea toată noaptea să asta e apa pe care am luat-o de aici la mare. Deci e ok. Acum, am la lansor. Uitați aici și uitați de aia. Hai bă, că am venit cu ea mâini. Lanseta pe care o voi folosi un pic la distanță. Îmi place de fapt să nu avem cumva în agătitură. Voi lăsa. Nu mă interesează în mod special această lansă. Momentan o să salg. Aici o să vă arăt eu schema. Și acum asta nu vă duce foarte departe, da? De apă. Trebuie să fiu atent acum. Voi da foarte tare, da?
Da. Aici aproape că să am control de plin. De 2 ori dată. Recuperăm. Prima fază văd că nu am ganță. Urmează să am făcut o castă la altă și să mă asigur că nu am agățat. Foarte... Mă mai trimitem o dată și să fac acolo un pic ca să vedem ce face. Ochii pe vârf. Acum am atins fundul. Ia înapoi. Punem aici. Cred că e un pic am exagerat. Mai bună stabilitate. Iar asta vreau să văd aici. Da. Merge de minut. Va fi un pic mai strict. Dar nu e o problemă. Așa. Am echilibru perfect, vederea perfectă, efectiv de noapte, ele sunt date un pic cu vârful. De ce perfect? Nu trebuie nimic mai mult. Singura doleanța mea este să nu iau iarbă și plăcuri de iarbă. Nu doresc nimic. Aici aveți cai. Mă rog, asta e situația. O să fac rapid și o recuperare și partea asta la altă și să vedem dacă chiar aici e. E bine, e tot în regulă. Putem spune că cred că ne vom face treaba de minuni. Cred. Eu așa zic, așa cum fac. Punem și foarte repede o microare. O să dăm repede o mână, două, să vedem despre ce e vorba. Mă duc Hai, stai aici. Da, da. Scoatem nada să vedem ce face. Asta este nada noastră. Ăsta. Foarte important. Și
E ok la mână? Da. Bă, dar a intrat și în pământ, mă. Facem repede afară. Să vedem în prima fază unde e cârlig cu bandă. Întotdeauna eu așa pescuiesc, una așa, una așa, în funcție de cum mănâncă peștele, ce preferă, mă orientez și îi servesc. Da, deci folosim de la Senzor, avem un portocaliu, căpșună, un ananas. Să vedem ce o să fie acum, să uită repede la nada asta, că nu mă uitai în altă cai. Să vedem despre ce e vorba. Pare ok, sper să stea și în momitoare. Ia uite și tu, deci nu-ți trebuie cârpă, efectiv. Cârpează. Cârpează foarte mult. Voi face dublă încărcare. Știți că vă povesteam eu chestia aia cu stil sandwich, da? Deci prima oară în făm, am scos. Așa stă. Să o vedem cum va rezista și în apă. Să-i dau câteva mâini. Ați văzut cum a clipsat? Așa arată. Nu crapă. Are mici puncte, da. Pare ok. Să o vedem. E prima partidă când o folosesc la Dunăre. Pe baltă privată mi-a făcut selecții. Nicu a prins atunci ten, iar eu cu ea am luat crap. Aceleași monturi, aceleași greutăți, aceeași totul, identic, mai puțin nada ne separa. Iar asta am folosit-o doar din lasete, doar la una. Alaltă am pescuit cu Senzorul. Am luat și la aia. Cel mai frumos, asta mi-a făcut o selecție așa aparte. Chiar am fost mulțumit de partida aia. Fază. Acum nu mai este ok. A și rămas cum mi-am dat. Trebuie să arunci în partea stângă. Da. Revenim pe capturi și să avem ferientiți. Trecem și la dragul de acum să vedem ce facem.